Îmi părea că fugi pământul de sub picioare. Nimeni nu era acasă, toți erau după graniță, băietul era clasa nouă. Foarte greu. În trecut a fost o perioadă foarte... Un an de chin, așa pot să vă spun. Un an de chin care zi de zi tu te gândești că nu-i scapare. La Femeile Vorbesc veți cunoaște poveștile de viață ale două femei diagnosticate cu cancer mamar. Nu mă gândim că eu să mor. Niciodată nu m-am gândit că eu trebuie să mor. Mă gândim că sunt copii și trebuie de trăit, și trebuie de luptat. Până în ziua de azi, știți? Ne gândim așa o leapșă, pe urmă, nu, trebuie să mergem înainte. Multe femei sunt nevoite să vină la Chișinău pentru a primi tratament la Institutul Oncologic. Și pentru că nu au la cine să stea, aleg să se cazeze la Casa Valeriu. Очень хорошее место, уютно, вот как у себя дома, просто отношения, такое вот домашнее, спокойствие, вот питание тебе, я правда этого не ожидала. Cum a luat naștere proiectul social destinat persoanelor cu boli oncologice, aflați în ediția de astăzi, de la ora 18, doar la Femeile Vorbesc. Centrul comunitar Casa Valeriu este destinat bolnavilor de cancer care vin la Chișinău pentru a primi tratament la Institutul Oncologic. În această ediție veți cunoaște povestea de viață a două femei, pentru care respectivul centru a devenit o a doua casă. Mă numesc Marina Marinciuc, sunt din Ocnița, satul Lipnic. M-am căsătorit acolo în 1987, m-am aranjat la lucru, sunt asistentă medicală. Viața s-a început bine. Mai scurt, am avut o familie exemplară. Și o avem. Și în timpul de față tot o avem. Aveți copii? Am o fată și un băiat. Fata e din 88 și băiatul din 2000. Diferența sunt 12 ani. Fata e căsătorită, avem nepoțele de acum mari, 16 și 11. Băietul are 24 de ani. Copiii sunt după graniță, băietul lucrează aici la Chișinău. Dumneavoastră, în toată această perioadă ați muncit. Da, în asistentă medicală. Da. Unde? La Spitalul Raional? La Spitalul Raional Ocnița, am lucrat în secția de boli contagioase. După ce m-am îmbolnăvit, am trecut cu medicul pediatru, am lucrat 7 ani, acum lucrez cu medicul urolog. Avem o perioadă slăbiciuni și tare încă de părul. Și totuși nu știem. Și avem dureri în sânul stâng. Avem dureri și avem un nodul. Un nodul care, știți cum, poate într-adevăr să mă adresați și mai repede, poate nu trebuie intervenție chirurgicală, dar ca lucrător medical, știind cât puține, așa cum spun, știți cum, am zis că numai nu poate să fie cancer. M-am gândit și la asta, zicem că nu, numai nu cu mine. Și într-adevăr, când ne-am adresat, a fost stadia 3-a. Diagnosticul a speriat-o, însă nu și-a lăsat timp de reflecție sau de lacrimi, pentru că, zice ea, a ajuns pe mâna unor medici calificați, în care a avut încredere. Cum ați reacționat? Îmi pare că fugi pământul de sub picioare. Nimeni nu era acasă, toți erau după graniță, băietul era clasa nouă. Foarte greu. În trecut a fost o perioadă foarte... Un an de chin, așa pot să vă spun. Un an de chin care zi de zi tu te gândești că nu-i scapare, nu știu de ce. După fiecare chimie vorbeam cu soț, soț era la Moscova, că trebuie bani, desigur, fiindcă ăsta e, trebuie bani. Și tot îi spune, mai mult nu mă duc. Așa dureri mari și așa slăbișiuni și părul chicat. Un an de zile n-am avut păr. Și el îmi spune, n-ai să te duci, gata, te duci, amuși, mai mult nu te duci. Așa, nu, el nu merge niciodată contra. Că să zic, ai să te duci, orică așa. Pe urmă, eu revenim o leacă. Și acum, singurică, ce, eu trebuie să mă duc. Și că așa am făcut 3 chimii, operația pe 22 februarie în 2016, după o operație încă 6 chimii, după acestea, toate 9 chimii și operația 20 de radioterapii, și desigur, medicamente. Eu tare am ascultat sfatul medicilor. Am mers, n-am zis odată că nu. Și eu cred că nu te înseamnă așa asta. Înțelegeți? Și mulțumim Domnului că sunt în familie și sunt lângă copii și mă bucur foarte mult și cu asta trăim.
Dar atunci când dumneavoastră ați aflat diagnostic, cineva din apropiați era lângă dumneavoastră? Sau eram deci și nu, singurică. Mama, soacră, era și băietul, clasa nouă. Pe ei cum i-ați anunțat? Așa am spus. Întâi am sunat fata la Germania. Și am spus, așa ei. Cum i-ați spus? I-a spus că eu am cancer. Așa și i-am spus. Și ei, ce v-a zis? Plăge, uite câte să fie bine. Și am mers în India. Și soțul, dar știți cum, a fost o perioadă foarte grea. Dar am învins. Am învins. Cred că, știți, să poți să ai bani mulți și să nu fii zile. Asta îmi depinde și de bunul Dumnezeu. Dacă sunt zile de la bunul Dumnezeu, trăiești. Vedeți că sunt mulți artiști, vedeți, și dumneavoastră om deștept și vedeți ce se întâmplă. Dacă nu zile, nu ai scăpare. Și mulțumim. În toate ziua, eu mă scol și mulțumesc bună Dumnezeu. Sincer vă spun. Mulțumesc că m-am trezit și sunt între copii. Cât de complicat a fost acea perioadă pentru dumneavoastră? Și când a fost mai complicat? Chimiile. Tare greu am suportat chimiile. Foarte greu le-am suportat. Asta îmi pare. Dar după un an avem fiini la Spania, care ei am dat, ne-au cumpărat niște medicamente. Fiina lucra într-o familie de medici. Făcea curat. Știți că noi ne ducem după curățenie, după bani, după ca să putem întreține familiile. Și dumneavoastră ei au spus să-mi cumpere două preparate. Și eu le-am băut un an de zile, regulat. Știți cum ți scoli și vrei apă, așa eu am băut preparatele și ele. Și eu avem putere, eu îmi dădea putere, eu nu știu ce, avem energie. Ele naturale, polinoni și graviola, că eu la foarte mulți le spun și chiar cumpără lumea. Ele le-a costisitoare pentru a noastră, dar... Ajută. Ajută, da, eu s-o cot că ajută. Am scăpat. Dar totuși trebuie să ne păzim. E acasă, că trebuie să ne păzim. Noi suntem la țară, noi lucrăm, facem și ei și mai mult. Noi facem mai mult decât trebuie și de atâta. Ulea complicații este cu mâna, dar venim, facem proceduri și mergem înainte. Lucrăm, mă duc la serviciu, lucrez ca toată lumea, om. 100% că femeie sănătoasă, eu socot. Printr-un joc al destinului, Marina Marenciuc a găsit oamenii potriviți ca să o trateze, dar nu a lăsat totul pe seama unui posibil miracol. Cum v-ați simțit în acea perioadă? Asta nu a fost greu. Nu a fost greu. Asta că stăteam acolo, stăteam mai mult femeie de cam în cameră, fiecare cu a lui mod de viață, înțelegeți? Și nu știu cum așa ne împrietenim și ținem, dar mă credeți că și în ziua de azi sunt femei care ținem legătura. Dar sunt femei că nu mai sunt. Au decedat. Cu părere de rău. Asta așa e. Așa e o boală care noi nu știm și ne așteaptă. Dar bine. Mergem înainte. După un an de lucru, am fost un an, nu am lucrat, am fost pe foaie de boală, fix un an. Când s-o așa avem drept, un an de zile. În 2017, pe 9 ianuarie, a ieșit deja la lucru. Și am lucrat cu medicul pediatru 7 ani. După 7 ani s-a luat edinița, cum se spune, de medic pediatru, l-a trecut la medicul de familie, lucrau la centrul medicilor de familie și am trecut cu lucrez cu medic urolog. Până și în timpul de astăzi. Și v-ați simțit bine? Da, da, da. V-ați ei, toți sunt, știți cum? Sunt slăbișuri, nu trebuie să te obosești. Încă jumătate de zi încă, dar după masă, dar gata, e mai puțin. Energie nu-i. Cum vorbim cu copiii, prieteni foarte mulți mă sunau, dar știți, în perioada aceea nu vroiam să răspund. Nu știu, deși fiecare întreba și era greu ca să răspund și să lămurești la fiecare. Ce vă întrebau? Cum vă simțiți? Cum mă simțesc? Deși am lăsat așa târziu, deși nu m-am dus mai repede, deși... Și trebuia să vă justificați. Da, da, da. Era da. Neplăcut? Da, ei, nu neplăcut, dar era foarte greu de lămurit la fiecare. Eu vă spun susținere. Într-adevăr, familia la mine a fost pe primul plan. Familia, mama, soacră,
care eu veneam de la lucru și era, știți, când e de la lucru, mai ales iarna, și eu găsăm tot lângă plită, și lemnișorul și ala, și scaldare cei de cărbuni, și tot mâncare, că nu trebuie la foc, nu trebuie. El la mine, am avut o soacră ca mama. El și e și este, chiar 77 de ani, tot pe dânsa am lăsat-o acasă. V-a ajutat mult. Foarte mult, da. Să-i dea Dumnezeu sănătate și vreau să trăiesc mulți, mulți ani. Când îi era mai rău, Marina își suna copiii pentru a uita de durere. A contat mult susținerea pe care a primit-o din partea familiei. Persoana atunci când este diagnosticată cu cancer, ea trebuie să ceară ajutor? Sau trebuie să se izoleze și să lupte singură? Nu singură, nu. E greu. Nu, nu, nu. Nu. Singur nu trebuie nici de cum. Câteodată încă poți și psihic să te cedezi, da. Nu, trebuie să vorbești, trebuie să vorbești, spui. Eu niciodată n-am ascuns. Eu n-am ascuns. N-am ascuns că e cancer, că... E cancer, e cancer. Asta e o boală care e stratează. În ziua de azi e stratează. În stadiile începătoare, într-adevăr, stratează. Și noi nu trebuie să ascundem. Și întotdeauna sfătui și spun, nu așteptați, vă duceți la timp. Încă nu știți ce faci și mea, că în controlul medical eram chiar și mai tinere. Noi nu trecem. Ne ducem, punem parafile, sănătos, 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 dar nu trebuie așa. De ce? De ce dumneavoastră, ca lucrător medical, ați ignorat aceste cereri? De tot era greu, de dus, de asta ea. Da, așa, dar trebuie de făcut toate controlele medicale. Trebuie de trecut și așa la ginecolog, și așa la mamolog, și așa la pediatru, terapeut, și avem noi nevoie. Noi absolut trebuie să trecem. Dumneavoastră cum recunoașteți că ați ignorat sigur, aceste de sigur, solicitări da, din partea medicilor? Da, desigur, eu trec acum absolut tot. Și odată nu sar. Și ei își trebuie, și dacă a spus medicul trebuie, înseamnă că trebuie. Ce înseamnă pentru dumneavoastră cancer? Cuvântul îmi pare că e strașnic, dar parcă eu m-am deprins acum. M-am deprins. Dar și undeva am citit că cancerul se desfășoară ca în cer. Ca în cer. Înseamnă că e bine, ca în cer. Nu e strașnic. De acum nu e strașnic. Dacă ai susținere. Dacă ai susținere, foarte corect. Dumneavoastră ați avut-o? Da, foarte mare. Foarte mare. Dumneavoastră ați urmat un tratament cam aproximativ un an de zile. Un an de zile. În acea perioadă, care a fost cea mare dorință dumneavoastră? Să fiu între copii. Să fiu între copii. Nu vroiam să mor. Aia asta era. Înseamnă că... Pentru că am pentru și trăie. Am pentru și trăie. Am o familie bună, am copii deștepți, am nepoțele foarte, foarte deștepți, care învață în Germania, care sunt foarte deștepți. Și am un soț foarte bun. Și pentru asta vroiam să trăiesc, chiar într-adevăr, vă spun sincer. Ați avut gânduri că, uite, când viața mea e frumoasă și vrei să te bucuri de toate, atunci mai apare o greutate în față? Știți ce am zis eu? Domnul îți dă cât poți duși. Niciodată nu-ți dă mai mult. Și înseamnă că dacă tu te lupți și ieși din greutățile astea, înseamnă că Domnul te lasă și mai departe. Dar v-ați gândit de ce ați avut acest obstacol în viața dumneavoastră? Retrăiele. Am fost la Moscova, copiii au lăsat acasă, era greutăți, erau... Și eu cred că retrăielile mai mult. Eu așa mă gândesc. Grijile și stresurile? Grijile și stresurile. Asta au fost mai mult. Și era... Băietul era micuț, l-am lăsat și... Întotdeauna când venim acasă, trebuie să ne ducem, plângem, ne scângem încălțămintea, ne luăm așa poartele care pe urmă le ascundem să nu le rupă. Avem, lucram la o familie și avem grijă de un băițel, apoi avem fotografii, dacă lucram acolo, am lucrat mulți ani. Venit acasă de fotografii, eu rus ochii la băițelul. De la atât de tare era dorit de mine. Da, da, da. Și dumneavoastră cum reacționați când vedeți? Acum de atâta eu vă spun, retraielile și grijile, grijile, dar tot mama soacră i-a lăsat, tot ei au crescut. Acum, știți cum, ne bucurăm de dânsii și ei de noi. Și avem susținere din partea lor. După intervenție, o perioadă de 7 ani ați fost bine. Nu, asta mâna s-a umflat după un an de zile. Fiindcă am lucrat,
Am lucrat și e nu e atât de inflat, e mu-i făcut bandaj. E inflat, dar nu așa de tare. Asta, pur și simplu, sunt proceduri așa să fac. E până mâine dimineață, mâine dimineață scoate. Dar eu vin permanent, la reabilitare vin. Vin odată în an, e ca anul ăsta de două ori s-o primit când venit. Dar de ce? Ce vă ne mulțumește acum? Vi s-a extirpat sânul stâng. Da, stâng. Când s-a întâmplat? În 2016, atunci. Pe 22 februarie. Deci, dar da. Atunci știți cum gândul ăsta că voi nu o să aveți un sân, cum ați reacționat? Nu, nu. Absolut. Fost? Nu, pozitivă. Pozitivă. Doar ca să... Da, da. Să numai, da, corect. Tu-i copii erau, tăi era, nu. Mă gândeam numai să fie bine. Fără să în lumea trăiești, fără ochi lumea trăiești, fără mâini, fără pișoare. Așa că nu e nimic strașnic. Cum arată astăzi viața dumneavoastră? S-a schimbat de acum 10 ani? Trăiți mai conștient? Oi, parcă mai prindem la minte, mai conștient. Da. Prețuiți mai mult viața? Da, desigur. Desigur, fiecare clip trăită e foarte important. Știți ce zic? Ziua care a trecut niciodată înapoi nu se întoarce. Și de atâta noi trebuie să o prețuim. În toată această perioadă, pentru dumneavoastră, v-a dat foarte mult susținerea familiei. Da, foarte mult. Dar au fost momente când cineva a cedat sau dumneavoastră cedați? De când nu ați mai vrut să luptați? Nu. Ați avut un scop bine definit? Da, bine, nu. Niciodată nu m-am gândit că aici se termină. Nu, am mers înainte permanent. Luptem, luptem, ca așa mă sculam, după chimie mă ținem de păreți. Și mergem înainte. Ce mesaj aveți pentru femei? Pentru că în octombrie este luna de conștientizare cancerului mamar. Chiar le-aș ruga ca să fie conștiente, să meargă la vreme, la medic și să facă investigații. Aia asta. Ca să nu ajungă unde nu trebuiește. Și la vreme. Asta tot e la timp. Să nu lăsăm timpul. Că eu vă spun, dacă și trece înapoi, nu se întoarce și mult faci o zi, două, trei. Dar tot trebuie la timp. Și atunci e tot bine. Ați legat prietenii cu femeile care sunt cazate aici? Da, foarte multe. Foarte multe. Și de la chimie, și de la radioterapie, și de la Casa Valeriu. Deși amu, ia că ne ducem la proceduri. Și dumneavoastră știți că coridorul și ala tot femeile sfătuie. Nu că stai una într-un capăt, alta într-un capăt. Iar dacă o sfătuită, povni și ceilalte. Știți, parcă e o familie. Sincer, ia că doamna Lidia tot la spun. Fiecare povestește experiența fiecare, sa. Fiecare, da, și spune și o doare, cum o doare. Și una îi spune, eu fac așa, fă așa. Scrim făiță, le dăm și am făcut noi și au făcut ele. Sincer, chiar așa e. Nu știu, familie, eu nu știu, eu chiar... De când boala asta, foarte mulți cunoscuți. Și când auzi că ceva s-a întâmplat, dar... După părerea dumneavoastră despre cancer, trebuie să se vorbească? Desigur, dar de ce nu? Desigur. Pentru că sunt unele persoane care aleg să ascundă. Da, nu, trebuie dispus. Trebuie de vorbit, dispus și atunci foarte multe informații. Să gând sunt, că asta eu vă spun, nu e nimic de ascuns. Absolut nimic. Asta nu e rușine, asta nu e boală ca toate bolile, nu știu ce să facem, asta e. Fiecare acolo e boală. Asta. De ce dumneavoastră ați acceptat să vorbiți cu noi, să povestiți despre dumneavoastră? Că să știe lumea ce să facă, să știe femeile ce să facă, să nu ascundă, să meargă înainte. Și eu, de exemplu, să aud tot de la cineva, eu tot m-aș bucura. Care îmi spune cineva, eu întotdeauna ascult și fac. Dacă s-o cot că trebuie de făcut, dacă nu, știți cum, dar de ascultat, întotdeauna trebuie de ascultat. Marina Marenciuc este foarte recunoscătoare tuturor celor care depun efort ca acest centru, Casa Valeriu, să existe în continuare. Vinem și pe la cunoscuți, ne ducem, dar știți cum faci deranj. Faci cum n-ai, da. Hai o zi, două, trei, patru, da. Dar dumneavoastră aveți nevoie de două săptămâni. Două săptămâni, știți cum? Două săptămâni se duci pe cap cuiva, e foarte greu. Asta eu când am de data trecută, eu am sunat și doamna Liliana mi-a spus, medicul, care mă vechează.
Mi-a spus că la noi este un centru, s-a deschis pentru bolnavi oncologici și Casa Valeriu. Și ne-a dat numărul de telefon și am sunat și am nimerit la doamna Doina. Și am spus situația și a zis, fără nicio problemă, veniți la noi, vă cazăm. Și că așa am venit. Atunci am fost 4 femei, am fost. În aprilie? În aprilie, da. Facem mâncare, facem toate. Știți, aici când vii, așa te împreunez familie. Uite, vă spun sincer, din prima zi, parcă ne știm de mai mult timp, că fiecare suntem cu aceeași durere. Și aici când se încep discuții, se încep și chiar suntem mulțumiți. Și totuși vreau ca să avem o susținere, să avem ca să fim ajutați, ca să avem într-adevăr unde. Măcar să ai unii te odihnești și unii te spala, asta e principalul. Că o bucățică de pâine și o leacă de apă în ceai se găsește. Și suntem mulțumiți. Dacă a dat Dumnezeu să avem ajutorul ăsta și mai departe, mai e să venim. Și mai... Vă place aici? Da, foarte, foarte mult. E o casă, parcă chiar a noastră. De ce condiții beneficiați dumneavoastră? Am înțeles că aveți și psiholog. Da. Și psihologul vine. Și tot ne întreabă, ne ține, ne lămurește cum... E ca așa ca dumneavoastră, ne spune că trebuie trăit, să mergem înainte. Cât de mult a contat aceste discuții pentru dumneavoastră? E ca o deschidere de suflet. Da. Fiecare se povestește a lui, știți, și asculți de unul, asculți de altul. Și îți faci și impresia, cam așa. Cum mai bine. Știi, alegem cel mai bine. Cel rău tăiem. Numai bine le alegem. Aici cum vă simțiți? Ca acasă, sincer vă spun. Ca acasă. Curat, bine. Nu, câteodată și acasă poate noi. Nu sunt așa condiții, că este lume, vedeți, când ziua de azi este lume diferită. Dar e bine, mulțumim Doamnei Doina. Chiar să le dăie Dumnezeu sănătate și e care ne ajută. Și avem nevoie de ajutor. Și cerem chiar ajutor. Dacă pot și ne are putere și ca să ne ajute, le mulțumim. Le mulțumim. Chiar le mulțumim. Dar v-ați gândit pentru un moment, în cazul în care n-ar fi fost Casa Valeriu, unde dumneavoastră erați astăzi? La cine? Căutam. La rude? La cunoscuți? Poate rude, cunoscuți, da. Dar sunt mulți că nu vreau. Nu vreau. Am apelat și mai înainte. Am apelat când așepul, ba vin copiii. Ba, ei fiecare color probleme, știți? Dar să te cazezi într-un hotel este costisitor? Nu, cred că nu, că e foarte scump. Foarte scump. Și aici, de exemplu, uitați și mâncare este. Chiar și așa lași cartofi, chiar și așa lași ou ușor, chiar și așa lași iogurt și o fructă și o legumă. Și... E foarte, foarte bine. Eu nu știu. Nu că e bine, dar e foarte bine. Foarte bine. Și îi mulțumim din suflet, că așa om cu suflet mare și are grijă. O altă beneficiară a Casei Valeriu este Lidia Dimitrieva. O bună parte din viață a lucrat asistent medical. În toamna lui 2017 i-a fost depistată o tumoare la sânul drept. Cu mine 67 let. Родилась в Молдове, Тараклия. Моя родина Молдова. Училась тоже тут, в Кишиневе. Сейчас вот никогда не думала, что когда-нибудь я окажусь в этом онкоинституте уже как пациентка. Никогда не думала. Ну, так распорядилась судьба. Выучилась, потом уехала, работала медсестрой. Потом прошла специализацию, стала лаборантом. Старшим лаборантом работала у нас в районе 6 лет. Ну, потом пришлось переехать в Тирасполь, потому что вышла замуж. И тут я осталась уже вот 40 лет с лишним. Я уже здесь, ну, в Тирасполе живу. То есть в Первомайске есть такой поселок на границе, граничит с Украиной, с Кучурганами. Вот там я сейчас нахожусь. Трое детей, выросли дети, все хорошие дети. Слава Богу, выучили детей с мужем. Имели свой бизнес небольшой, все складывалось хорошо. Потом выросли дети уже, я уже перешла в аптеку работать, уже по аптечной сети. Как-то полегче как для меня уже. Работала в доме инвалидов много. Ну, в общем, много мест прошла, что так
потому что в селе работа, где находилась. Вот. Ну, вот так вот. Потом, работая в аптеке, уже всегда регулярно проходили комиссию, вроде бы все хорошо. Получилось, что сама у себя обнаружила вот эту опухоль маленькую. Когда это случилось? Это случилось в 17-м году осенью. Вот 7-8 лет вот в этом году. И я, будучи сама медиком, конечно, тут же меня это насторожило. В тот же день я поехала в Днестровск, так как мы в Первомайске, поехала в Днестровск, где я вообще-то должна была поехать на комиссию. Зашла к своему гинекологу, потому что там маммолога не было тогда. Она посмотрела и говорит, ну, мы знаем все там друг друга, поселок маленький. Она говорит, съезди, пожалуйста, к онкологу в Тирасполь. Timp de câteva săptămâni, femeia a fost examinată de mai mulți medici. Есть там у нас хороший доктор такой, Зеленюк Игорь Иванович. Посмотрел, говорит, первый его вопрос был такой, что ж ты ее такую большую вырастила? Я говорю, да не было. Опухоль была, ну вот она второй стадии оказалась, но она как горох, вот такая вот была, горошек такой вот. Я говорю, ну не было ее, вот так вот. Я быстро, то есть, обратилась. Ну, конечно, он взял, значит, анализ, все. Прождала я 2 недели, конечно, был шок. Сказать, что так легко я это услышала, нет, конечно. Приехала домой, мужу рассказала. Сотрудница подъехала на работу. Муж говорит, не переживай, я с тобой. Мы пройдем вместе. Ничего страшного, у тебя ничего нет. Susținerea oamenilor dragi i-a dat puteri să lupte cu boala nemiloasă. Femeia a început să caute un medic mamolog-oncolog, care să o ghideze pe tot parcursul tratamentului. Într-un final, a ajuns la Institutul Oncologic. Я верующий человек. Я вопрошала к Богу, Господи, почему? Почему так произошло со мной? Но была такая мысль, что Бог допустил, значит, так надо пройти это. Вот это испытание ты должна пройти. Только так, что ты должна довериться Богу. И я с той минуты, я поняла, я доверилась Богу, сказал Господь. Значит, так надо. Я должна это пройти. И после этого, поверьте, я успокоилась. Вот какой-то покой в сердце пришел. Я поняла, что это надо принять, с этим жить, с этим идти по жизни и слушать, что скажут врачи. Ну, но надо бороться. Ну, бороться, конечно. Я понимала, что от меня сила воли потребуется. Не падать духом. Я это понимала. Знаете, я много таких больных видела, работала. Я это знала. Все знаешь, когда ты в этой сфере. Думаешь, да, вы будете. Да, но я понимала, что для этого потребуются силы, которые я должна черпать только у себя. Их мне никто не даст. Надо быть сильной. Поэтому я это вооружилась терпением. Мне сказали, значит, до операции 4 химии назначили. Я, конечно, пошла в Тирасполе, 2 прошла. Они мне не подошли. Опухоль стала расти больше. И тогда я к своему врачу обратилась и сказала, что я больше делать их не буду. Оперируйте меня. Если оно дает отрицательный результат, я медработник, я все это понимаю. Ну зачем? Испытывать судьбу? Нет. У меня дочка в Москве. И, ну, она, конечно, я ей сказала об этом. Она сказала, мамочка, только в Кишиневе. Давай в Кишинев. Ну, мы нашли хорошего врача. Благодарна Богу до небес. Хороший врач Симона Викторовна Челару. Прекрасно прооперировала. Просто блестяще сделала свою работу. Я ей очень благодарна. Ну вот и на 3-й день я уже, она мне назначила через месяц, получилось, что как там все подготовили. И через месяц она меня прооперировала. На 3-й день я уже дома была у себя в Тирасполе. Вам ампутировали правую грудь. După intervenția chirurgicală, Lidia Dimitreva s-a recuperat. Echipa de medici de la Institutul Oncologic a fost cea care i-a readus încrederea într-un viitor fără cancer. Все прошло хорошо.
И после этого я уже регулярно, каждые 3 месяца наблюдалась, приезжала, я была... они, значит, мне назначили химиотерапию, 8 курсов. Ну, я, конечно, до химиотерапевта пошла, мы с ним посидели, побеседовали. Он был в курсе того, что мне не подошла химиотерапия. И он сказал, выбор за вами. Я сказала, я не буду делать. Я отказываюсь. Подписала отказ. А почему? Ну, потому что, честно говоря, вот я знаю, эта практика показывает, что химиотерапия убивает и здоровые клетки. Мы это все знаем. Так как у меня был ослабленный организм, я понимала, что вот сил моих на это не хватит, настолько химиотерапии. Поэтому я решила, вот такой вот выбор был за мной. Я так решила. И я понимала, что моя жизнь в моих руках тоже. В руках Бога, в первую очередь. Это да. Но я понимала, что ведь никто не будет отвечать за мою жизнь, как я сама. У меня 3 детей. И отдавать свои последние силы для химиотерапии я не решилась. И решила пойти вот таким путем. Это мой был выбор. И я доктору сказала, я очень уважаю докторов, я сама медработник, но это мой выбор. Если возможно, я хочу вот таким путем. И был правильный выбор. Я считаю, что я, да, правильно поступила. Anual, femeia urmează ședințe de reabilitare și este monitorizată de medic. Și pentru că nu are cine să o ghideze în Chișinău, a ales să meargă la Casa Valeriu. Doamna Doina, и она говорит, что, слушайте, у нас тут есть центр, значит, вот Касса Валерию. Я не знала за него. Я говорю, и она говорит, там бесплатно, поезжайте туда. Я говорю, да вы что, я так обрадовалась. Это для меня было, конечно, если негде остановиться. Вот таким образом я сюда попала. Приехала, но, правда, это сказать, что я рада, я благодарна очень. Очень хорошее место, уютно, вот как у себя дома, просто отношения, такое вот домашнее, спокойствие, вот питание тебе, я правда этого не ожидала. Обычно мы сейчас привыкли, что в деньгах все меряется, все за деньги, все это. Здесь настолько это все приятно удивило, что все здесь, вот тебя встретили как дома. Ты заходишь домой, уютная постель, уютная комната, телевизор. Ну все, все, вот кухня, пожалуйста, хочешь, приготовь, попей чаю, спокойно, домашней обстановке. Очень приятно, очень хорошо. Вот я благодарна Богу, если... Я не знаю, кто спонсирует это, пусть Бог их благословит и пусть помогают. Такие места нужно помогать. Правда, нужно помогать, чтобы это... Вы знаете, это греет душу. Это греет душу, это облагораживает человека, и это дает стимул дальше жить. Doina Cernavca, directorul executiv al asociației Ajută un om, care a inaugurat centrul Casa Valeriu, ne spune că bolnavii de cancer au nevoie să știe că nu sunt singuri în lupta lor. Pentru Doina Cernavca este un proiect de suflet, pentru că femeia și-a pierdut tatăl fiind răpusă de cancer. Centrul așa și se numește, Casa Valeriu. Tot ceea ce se întâmplă aici, la Casa Valeriu, de un an deja, este povestea mea, tot ceea ce am trăit eu alături de tatăl meu în lupta lui cu un cancer agresiv. Din păcate, a fost descoperit prea târziu, atunci când medicii ne-au spus foarte clar că nu mai e nimic de făcut, decât să ne străduim, să-i oferim tot suportul în acele zile care i-au mai rămas. Evident că nimeni nu ne-a zis cât i-a mai rămas și evident că noi nu am putut sta cu mâinile în jos, am încercat să luptăm. Chiar dacă, iarăși, repet, știam foarte clar că nu există nicio șansă. Tăticul a plecat în 26 mai 2023. A fost un om mare, în tot sensul cuvântului. A fost polițist de profesie, toată viața a luptat pentru dreptate, pentru adevăr, pentru ca oamenii să simtă doar binele și să vadă doar frumosul în această lume.
Și eu, poate nu întâmplător, acum aproape 15 ani m-am lăsat de jurnalism și am devenit omul care a creat asociația Ajută un om. Este poate cel mai complicat proiect social implementat de asociația Ajută un om, pentru că în tot ceea ce fac, deja de un an de zile, de fiecare dată mi-aduc aminte de el, pentru că acest proiect este de la oameni pentru oameni și este în amintirea lui. M-am străduit atunci când eram în acea luptă alături de el, să memorez toate momentele importante și toată nevoia oamenilor, atât a celor care luptă cu cancerul, dar și a familiilor lor. Mi-a fost foarte greu. Dacă mă întrebați acum ce a fost cel mai greu, în general, această luptă e inumană, e de nedescris prin cuvinte, dar totuși în acel moment am simțit eu personal nevoia să știu că undeva există ceva și cineva care poate să mă ajute. Astăzi, Casa Valeriu este primul și unicul spațiu dedicat bolnavilor oncologici și membrilor familiilor lor, și oferim un spectru de servicii celor care au nevoie. În primul rând, cazare bolnavilor care vin în Chișinău din toată țara pentru diagnostic sau pentru tratament oncologic, cazare și mese calde, după care deja tot ce înseamnă partea socială. Consultația cu psihologului, consultație 1-la-1 cu psihoterapeutul, club de conversații, clubul supraviețuitorilor, art-terapie, terapie ocupațională, întâlniri cu oameni care pot să le ofere acea doză de putere, încredere, speranță, comunicare, tot de ce ar avea nevoie un om ca să se simtă în grija cuiva, să nu simtă că luptă singur în tot ceea ce înseamnă cancer. La Casa Valeriu, femeile sunt implicate în diverse activități, de la gătit, mâncare, până la psihoterapie. Timp de un an de activitate, peste 400 de pacienți au trecut pragul Casei Valeriu. Și din 27 septembrie, când am închiriat acest spațiu, era gol-goluț, avea doar 6 scaune vechi. Prima mea postare legată de Casa Valeriu, nici măcar nu știam că o voi denumi Casa Valeriu. Întâmplător sau poate nu întâmplător, e chiar imobilul în forma unei case. Am făcut o fotografie aici unde e această canapea, eu pe acel scaun, și am anunțat public că deja pot să zic că Republica Moldova o să aibă un spațiu pentru bolnavii oncologici și, foarte important, aparținătorii lor sau cei care sunt în jurul unui bolnav care luptă cu cancerul. Oficial am deschis ușile pe 26 octombrie, deci practic la o lună de când luasem închirie spațiu. Am cumpărat tot, de la mobilier, paturi, dulapuri, scaune, până la căni, linguri, farfurie, prosoape, covorașe pe jos, florile le-am adus de la mine de acasă ca să creăm atmosfera de casă și să existe acea căldură de care au nevoie oamenii. În 26 octombrie am deschis, în 28 octombrie au venit primii beneficiari. Acum, la un an distanță și la 477 de persoane care au trecut pe aici, pe la Casa Valeriu, pot să zic că a fost mult mai greu decât mi-am imaginat. Pentru că și astăzi, dar cu atât mai mult atunci, Casa Valeriu era un vis de-al meu
realizabil, pentru că făcusem deplasări în România și văzusem la prietenii și partenerii noștri din Sibiu și din București cum se gestionează un astfel de proiect. Dar m-am ciocnit cu neînțelegerea oamenilor, a potențialelor parteneri, a brandurilor din Republica Moldova, care atunci când mergeam la întâlniri și când povesteam că o să existe un spațiu care o să ofere consultații un cu psihologului, care o să ofere posibilitatea ca oamenii care vin din depărtare să-și poată găti exact ca acasă, și imediat urma replica: da, dar totuși e vorba de cancer. Zic, da, e vorba de cancer, dar cam nu se pliază cu tot ceea ce am putea noi sponsoriza sau... Zic, de ce? Păi, totuși e vorba de cancer. Zic, da, e vorba de cancer, dar oamenii trăiesc cu cancer sau după cancer. Și astăzi, la un an distanță, există această respingere a multor potențiali parteneri care, atunci când aud de cancer, imediat asociază cu gata, sfârșitul, moartea. Dar, de fapt, de fiecare dată îmi place să spun și să invit oamenii, în special seriile aici la noi, la Casa Valeriu, unde toți beneficiarii se adună la cină în fața, din tâi în fața bucătăriei, pentru că gătesc toți împreună, după care la masă mănâncă, își schimbă impresiile de peste zi, își povestesc în prima seară propria poveste, se susțin, se sfătuiesc, se bucură de faptul că chiar dacă au cancer sau au trecut prin cancer, pentru că mulți sunt și în perioada de reabilitare, sunt plini de viață. Și eu mereu repet că cât viață este la Casa Valeriu, poate nu există în fiecare dintre noi, cei care suntem mai norocoși decât beneficiarii pe care îi primim aici. E dorința de viață, e puterea de a lupta, e cumva împlinirea asta că tu ai reușit să depășești acest obstacol, pentru că e un chin foarte mare tot ceea ce se întâmplă. Acest drum pe care îl parcurge un pacient care luptă cu cancerul e unul foarte greu. Și atunci când tu primești susținere din partea specialiștilor, atunci când familia este alături de tine, atunci când comunitatea nu te arată cu degetul sau nu te discută, în special femeile că au rămas fără păr pe cap sau că li se vede foarte tare faptul că au rămas fără un sân, atunci omul capătă încredere și merge înainte mult mai ușor. La Casa Valeriu, experiențele personale despre cancer pot fi împărtășite liber. Aici dispar prejudecățile și stereotipurile asociate cu cancerul, iar bolnavilor le este oferit un mediu în care să se simtă acceptați și susținuți. O persoană diagnosticată cu cancer cel mai mult are nevoie de timp, și cel mai important e să fie depistat la timp. Asta trebuie să memorăm. Și eu cumva mă simt vinovată față de tatăl meu, pentru că el nu și-a descoperit cancerul la timp, dar mă simt ușurată că mama mea, acum 8 ani jumătate, și-a descoperit un cancer mamar la timp și ea astăzi trăiește. Deci, cumva, viața mea e din două povești, una cu final fericit, în care eroul principal e mama mea, și una cu final trist, în care l-am pierdut pe tata. Probabil trebuia eu să trăiesc această poveste și din această întâmplare nefericită să apară Casa Valeriu,
care rămâne a fi un proiect de la oameni pentru oameni, este un proiect comunitar. Noi existăm și supraviețuim doar din donații, atât de la persoane fizice, cât și de la companii. Și unul din visele mele e să putem avea casa noastră, să nu mai stăm în chirie, pentru că toată presiunea asta ca să izbutim, să nu avem datorii, să nu ne dea afară, să nu fim nevoiți să ne schimbăm casa, asta îmi dă stări pe care chiar nu mi le-aș dori să le trăiesc în fiecare lună atunci când trebuie să plătim chiria. Dar cumva rămân convinsă că dacă timp de un an noi am demonstrat că țara noastră are nevoie de acest proiect, sper să vină ziua când o să putem să avem mult mai mulți parteneri, inclusiv statul, să ne susțină și împreună să ne unim eforturile, să putem oferi servicii pentru un număr mai mare de oameni. Echipa mobilă este unul din scopurile pe care ne le-am pus acum, la un an distanță, pentru că primim foarte des apeluri și mesaje de la oameni care stau ascunși în case, de la femei care se simt umilite pentru că sunt arătate cu degetul, de la bolnavi care ar avea nevoie măcar să comunice cu cineva, pentru că sunt cazuri când cei din familie se distanțează de ei din diferite motive, sunt cazuri când chiar bolnavii nu au pe nimeni și asta mi se pare foarte trist, că în anul aproape 2025, când avem atâtea posibilități, oamenii stau ascunși și suferă în tăcere și asta cumva le grăbește drumul spre altceva decât spre însănătoșire. În Republica Moldova, peste 10.000 de persoane sunt diagnosticate în fiecare an cu cancer mamar. Sute de oameni vin zilnic la Institutul Oncologic din Chișinău pentru investigații și reabilitare. Mulți aleg să stea la Casa Valeriu. Proiectul este susținut doar din donații, iar cei care vor să afle mai mult despre cum pot face acest lucru pot accesa site-ul ajutaunom.md.